Bună ziua, dragi prieteni! Suntem alături de Stas. Din nou cu vloguri, mi-i dor. Și am zis azi că trebuie de filmat reacții, după cum v-am promis. Все, de asta primul edit am să vină. Deci, primul edit. Da. Editorul o să-mi cer scuze cu mult o să ne concentrăm, să le deam să o dus, dar Ok, las, și fără soare suntem frumoși. Primul edit. Dar nu aș mai spune că am reacționat la asta. O zi în urmă. Toți cam de 10 ori. Ieri până azi. Lăsați și eu din vlogul nostru, din videoul nostru, nouă ne place. Tare Frumos. Nu, ne plac combinațiile A astea. doilea. E viața mea a doilea. Muzica tot o jucat pe fain. Tare fain, tare mi-a plăcut. Aici e la inimioară. Este nimerește în top edit. Îmi plicau, ascultă. Când... Când eram crezat. Herkes kendini kaptırsın. Muzica e bună, mi-am place. Muzica, intro-urile, cum eu intru și eu mă duc înapoi, Stas înainte. Adică amestecările astea, când ne amestecați între noi doi, asta... Și logic că vin la Orfa Stas. Da. Te iubim. Jumate din tăita și numai la dânsă. Da, noi te iubim. Aici tot a fost amestecare între noi doi, asta e ceva wow. Gen, primul eu sau primul Cătălin și după se inversează invers. A doilea. Șef Cătălin. London baby, vinde marfa maybe. Brixton, bullish în păzica prin zuheri. Valuta americană în pachete de Și numai cu Cătălin nu-i bun. bucată, mâncăm ciocolată Haiti. Big Bang, Nici că stai, nu îmi place. Stă la multe videouri. Sprinești cu ochișorul meu. Ochișorul tău, convine ochișorul tău. Nu mai comentez la asta Și că Transformer. aici, da, ne transformăm. Transformer. Cine cel mai bun prieten al ăsta. Și aici se vede că AI, da. nu știu, dintr-o poză cine ești cu omul. Deci mai mult de mâine ești tu. Ah, ok. Asta am înțeles. No hate. No hate. Dacă vedeți, e no hate. Eu acolo. Acolo sunt... Cine e cel mai bun prieten al Stas? Din Transformer? Din poză. Asta e idee tare top. Descrierea no hate. Real. Tare mi-a plăcut aici. Zapadă era atunci. Iată, a fost ceas. Aici bratul nostru face Aici, reclamă la cretin. Oșiță. Guys, tu, как așa l-am făcut? La mine alea cu scrisuri, dar cred că ați... Dar nu se observă. But I know we don't get along. And you know that. I'm fired. Este a fost haterul meu. Chivurul din spate, dar Must normal. be A enemies. fost haterul meu, acum nu mai e. A fost. Sperăm și tot așa. Nu ne Cum a fost, place. am fost dus Pleac, din păcate, avem probleme tehnice. copii din public. Și iară Cătălin. Ochiul meu, ochiul lui, dar flexibil. Iar cu inimioarele mele. Bă, dar inima să intră. O să vă să vezi? Îmi place editul. Liniile astea sunt ceas. Muzica asta e tare. Cătălin era în pambată. Super, la super mare. Da. Cine să vrei să cauti, eu să caut, eu să sunt campionat. Следующий. Tot Cătălin. Orfa Taia. A fost editorul Taia, transformat între nostru. Gata.
Băi, dar Cătălin ne-am ce mă întrebi pe mine, nu ce să așa e? Și cu voi, Mai multe vloguri. mai multe părți. Așa eu, așa băiatul. Iar e un fel de două feluri. Fel de două feluri. Da. Actualul sunt, așa Partea lui Stas. Băi, dar cum intri, parcă ies din cadru și intră înapoi. Da, ciutcos tare. Îmi merez și eu. Și noi. Și noi, și tăți la un loc. Și numele voastre. Editul ăsta tare ne-a făcut, că să înțelegeți sound-ul tău din vlogurile mele precedente. Iar ochiul meu flexibil. Tare îmi place. Eu, test 2. Cum postul asta? Nu ne uităm la poza de profil. Da. Acolo Stas e împletit. Te-ai văzut? Da, băi, asta ne-a plăcut. De pe contul meu vechi. Următorul. Stas aici numai în pușcă. În pușcă în lună. Aplaudați măcar să fie mai realistic. Înțeles? Ne aveam bani. Cum arată, cum se cumpără. Cel mai... Vezi, la pune. Hai, Asta e în formă de... forma de Stas. Băi, dar eu e bun. Simetrie. Con mi cuerpo negro. Iar Stas. Ce asta e? Dar știi că băi încă cum copii așa au pune așa. Da, tare plăcut. Îmi place tare. Și ai apreciat și video? Și eu Oricum, Stas. Asta e după PAM, короче. Eu eram aici mărunțel. Ca să fost noapte bună. Da, fucking Stas, unde erai tu aici, brate? La interviu. Я вообще не снимаю эту камеру. Вы там здесь. Ei dat odată. Da? Ajutați-mă, ajutați-mă, ajutați-mă. Și aici. Băi, da să mi-o propătare. Dar cam numele e populat la noi. Foarte. Respectat de comunul ăștia. Da, Place. frumos, frumos. Da, este cu ochii, gen. Că l-a repostul meu? Da. Cu cât de mult. Tată, Dăm și mie cheie. eu nu văd. Dacă era stați imediat al citei, da, Eu de exact. și cam asta. Uite, stați. Cred că vă plac. Talentat? Da, un super și un talentat. Spunește super talentați. Cam acesta. Hai. Cam acesta a fost vlogul și dacă doriți partea a doua. 3. Aplaude-i! Bravo pentru ei turi, noi pentru voi aplaudăm. Pentru cei care au editat, vă respectăm maxim. Noi repostăm fiecare video, eu îl observ fiecare. În primul și în primul rând. Puteți dați tag și eu o să văd pe album. Nu e cum să nu vezi. Să trăjești un cod în cameră.